Normal, speriată. Așa mic. Foarte Vrei rapid. să-i pui bățul și apoi să o prinzi de coadă? Da. De fapt vreau să o duc mai departe. Am vrut așa să mă uit un pic la ea. De fapt o iei, uite așa, poți să-i pui pe capul ăsta. Uite și șoare cu mor. Unde-i? Acolo. Cu soare, nu. A, păi s-a luptat cu șoarecul. Da, cu soare, cum o să cu tot cu soare. A, ea nu mai are venin acum. Hai da, bă, stai că ți-ai uitat prânzul. Stai că și mie mi-e foame. Dar să știi că e o viperă mare. Da. Nu știu de unde. Deodată se aude una. Ia ciocâtele. Nu mai vrea. Nu mai trebuie L-a șocat. mușcat.